Salut, dragi prieteni, vă spune eu la o nouă emisiune Noutăți de pe net. Haideți să începem cu un subiect destul de interesant și anume ce ne aduce 2015 în materie de filme, 10 motive de bucurie pentru fanii filmelor în 2015, pentru că se anunță continuarea unor francize super tare începute în anul 2013 și care vor continua în anul 2014. Iată ce filme sunt așteptate în 2015. Avatar 2. Avatar 2, continuarea celebrului Avatar al lui James Cameron. Se pare că specialiștii la Total Film prevestesc încasări de peste 3 miliarde de dolari la nivel mondial. The Avengers 2 Age of Ultron este continuarea celebrului film The Avengers, în care îi vom vedea din nou pe Hulk, Thor, Captain America, Iron Man și Black Widow, interpretată de Scarlett Johansson, care se pare că va avea un rol mult mai pronunțat. Pirates of the Caribbean 5, Star Wars episodul 7, este probabil filmul sau fenomenul care va defini anul 2015, după ce George Lucas a vândut franciza celebrului regizor J.J. Abrams. Man of Steel 2, în care Batman și Superman, cei doi eroi, se pare că vor intra în conflict în acest film. James Bond, filmul cu numărul 24. După Skyfall, se pare că următorul film se va putea numi Devil May Care și se pare că va fi bazat pe un roman scris pentru a marca 100 de ani de la nașterea scriitorului Ian Fleming. The Hunger Games, Mockingjay, partea a doua, Prometheus 2, celebrul film de groază inspirat din originile universului, Terminator 5, în care îl vom revedea pe Arnold Schwarzenegger, franciza regizată de James Cameron, se pare că va continua și în 2015, va apărea Mission Impossible 5, după Mission Impossible 4, Ghost Protocol, un film destul de tare. Iată că Mission Impossible 5 îl aduce pe Tom Cruise în rolul principal. Iar, în bonus, adaptare a două jocuri deja celebre. Primul este Warcraft, se pare că Hollywood este gata pentru a ecraniza jocul Warcraft, iar al doilea este vorba de jocul Assassin's Creed, un film așteptat de câțiva ani de zile. Așadar, iată câteva surprize care se pregătesc pentru cinefili în anul 2015. Trecem mai departe și mergem pe partea de IT. Iată o inovație extraordinară adusă de Google. Google, care nu obosește să facă tot felul de inovații. De această dată, în Statele Unite, bătălia se dă între Apple TV și Google Chromecast. Cum poți avea internet wireless direct pe televizor? Cu un dispozitiv de 35 de dolari care se va conecta în mufa de HDMI a televizorului, vom putea pleia filme și entertainment de la diferiți provider gen Netflix. Se pare că dispozitivul vine și cu 3 luni de abonament pentru acest canal. Chromecast este compatibil cu orice smartphone, tabletă sau laptop, mai mult funcționează cu iOS sau Android, iar pe laptop cu un browser, Chrome. Muzica și clipurile vor fi transmise pe televizor prin intermediul internetului wireless, iar apoi vizionate pe ecranul televizorului. Iată așadar concurența serioasă a Apple TV, care costă 99 de dolari în Statele Unite, față de 35 de dolari cât va costa Chromecast. Este un dispozitiv mobil pe USB și se pare că funcționează foarte simplu, la fel ca și Apple TV-ul. Așadar, Apple, pregătește-te pentru o concurență serioasă și este bine că se întâmplă un astfel de lucru. Rămânem în sfera Google și trecem la ceea ce testează Google în această perioadă, și anume translatorul universal cu rezultate aproape perfecte. Și anume, Google pregătește un sistem nou pentru traducerea integrală în timp real a conversațiilor și a limbajelor. Cu alte cuvinte, dacă vrem să comunicăm cu o persoană peste hotare,
ne punem dispozitivele și putem să conversăm aproape ca și cum am vorbi față în față efectiv și ca și cum am ști limba interlocutorului. Se pare că Google vorbește de un dispozitiv care va traduce fără întârzieri perceptibile, iar pentru anumite perechi de limbi, cum este engleză, portugheză, un exemplu dăm, traducerea va fi aproape perfectă. Așadar, iată că ajungem până la urmă la depășirea barierelor de limbă și Google este promotorul acestui dispozitiv care va face posibilă comunicarea în orice limbă posibilă de pe planetă. Ne întoarcem la Apple. Dacă se pare că pierde bătălia în fața Google la Apple TV, iată că Apple pierde bătălia și în fața Samsung sau în fața tabletelor pe Android. Se pare că tabletele iPad nu mai sunt lidere la nivel mondial și că tabletele cu Android au preluat controlul. Vorbim de Nexus 7 și Nexus 7 generația a doua și Kindle Fire. Iată că odată cu apariția acestor tablete de 7 inch, piața tabletelor este dominată deja de Google, cei la Amazon și, de ce nu, Samsung. Astfel că tabletele bazate pe Android au ajuns să reprezintă 67% din totalul livrărilor la nivel global. Astfel, în cifre, în semestrul 2 al 2013, Apple a livrat 14,6 milioane de tablete, în timp ce companiile producătoare de tablete bazate pe Android au livrat împreună 34,6 milioane de unități. Iată așadar, nici iPad mini, care este o competiție serioasă pentru tabletele de 7 inch, nu a înregistrat vânzările așteptate și astfel Apple pierde și această bătălie. Așteptăm să vedem ce va face compania cu privire la noile gadgeturi, însă se pare că lupta este destul de intensă. Ok, așadar, acestea sunt noutățile pe care vi le-am adus în această zi. Cam atât pentru astăzi. Noi ne revedem mâine la o nouă emisiune Noutăți de pe Net. Nu uitați să intrați pe pagina Noutăți de pe Net de Facebook, să dați like, să puneți întrebări, să postați clipuri care vi se pare interesante și care pot să apară în cadrul emisiunii Noutăți de pe Net. Eu sunt Ioi și vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți alături de Alba TV. Pe curând!